În cazul în care ești singur acasă, nu-ți recomand să te uiți la continuarea acestui videoclip. Iar dacă vă întrebați de ce băieți și fete, ei bine, este vorba de un videoclip horror, însă nu doar atât. Este vorba de un videoclip în care vom reacționa la întâmplări creepy cu oameni care au fost singuri acasă. Așa că eu zic că dacă ești singur acasă și te uiți la videoclipul ăsta, o să te simți destul de ciudat, nu știu, fraților. Vom reacționa la 3 întâmplări de genul. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vedem care-i treaba. Și totodată vreau să vă zic că sunt 100% reale aceste întâmplări. Și prima poveste vine de la un băiat pe nume Mark S. O să-i spunem Mark direct. Hai să vedem care-i treaba. Let's go. Și ce s-a întâmplat cu el? Ce i s-a întâmplat atât de horror când era singur acasă încât a ajuns în videoclipul ăsta, bro? Let's go. I'm 30 years old. Ok, este un băiat de 30 de ani, ok. House with my sister. It's a 2-floor house, a mother-daughter house, meaning it has 2 kitchens. My sister takes the downstairs, I take the upstairs. Ok, fraților, bun, deci fiți, locuiesc în aceeași casă, însă este într-un fel două case într-una, adică are parter și etaj, însă ca și cum două apartamente, adică au două bucătării, bănuiesc că au mai multe băi, au mai multe dormitoare, chestii de genul. My sister isn't home a lot because she often stays with her boyfriend who lives 20 miles away. Ok, ci că sora acestei persoane nu prea este acasă pentru că stă cu, stă cu iubitul ei care e la 20 de mile. I shouldn't let being home alone ever freak me out. But admittedly, sometimes it does. Ok, bun, și persoana asta, care nu știu dacă e băiat sau fată, dar bănesc că e băiat, că cheamă Mark, zice că nu ar trebui la 30 de ani, bă, aici sunt de acord cu el, nu prea ar trebui la 30 de ani să-ți fie frică să stai singur acasă, nu? Dar ci că câteodată e cam dar de ce? This happened on a night that I was home alone in my living room watching a scary movie. Ok, asta s-a întâmplat când se uita la un film horror, dar de ce ți-e frică, bro, să stai singur acasă la 30 de ani? My part of the house is an open layout, so the living room, dining room and kitchen are all one big space. Bun, asta stă într-un living space de ăsta. My couch is in the middle of the space, so as open space, așa. watch TV on the couch, my back is to a large part of the room behind me. So for those a little more easily spooked, it wouldn't be the most comfortable place to be sitting alone watching a scary movie. Ok, într-un fel băieți și fete ne-a explicat cum stă treaba în partea lui de casă. Ideea e că are un open space cu toate nebunile, cu bucătărie, cu nu știu ce, și are o canapea și în spate are destul de mult loc, adică într-un fel o cameră mare cu o canapea în mijloc și se uită la un film horror. I'll admit, as I watched in the dark room with nothing but the light from the TV to cancel the darkness of the room, I found myself glancing over my shoulder a lot. Uite, ceva de genul, băi și fete. I like to think I'm not the only 30-year-old male that does that. Ok, bun, deci este un bărbat. Anyway, after the movie, I brushed my teeth, turned off all the lights in the house, then went to sleep. Ok, bun, deci că s-a uitat la filmul horror, după s-a dus să se spele pe dinți și după s-a băgat la somn. Deci nimica prea suspect acum. My sleep lasted for about 2 hours. I woke up around 1 a.m. and I wasn't sure why I woke up at first. Ok, bun. Deci el a reușit să doarmă timp de 2 ore, s-a trezit pe la ora 1 dimineața și nu și-a dat seama de ce s-a trezit. Then I heard a voice downstairs. După a auzit o voce, hop, a venit sora sa. It sounded like my sister. Cum adică it sounded like my sister? Ci că suna ca și cum era sora mea, dar nu era sora ta, frățiorul. Despre ce vorbești? It sounded like she was inside the house. So it's not like she was calling for me to open the door. But still, I knew it was my sister's voice. Dar știa că e vocea lui sora sau, ok. I didn't know what she was yelling up to me though. Dar și că țipa la el ceva, dar nu înțelegea ce. But I was still groggy and not thinking straight. All I could think was that she must have been calling for me, or arguing with her boyfriend. Ci că s-a gândit că ori îl cheamă pe el, ori se ceată cu gagică-su. So I got out of bed and went into the pitch black hall. I turned on the hallway lights and then made my way through the living room and heard my sister's voice again from downstairs. Ok, bun, deci că a deschis, el dormea sus. A deschis luminile, s-a dus pe hol și a auzit vocea lui, vocea lui soră sa jos. Now I could understand her to be saying my name. Îmi zicea numele. I made my way downstairs in the dark, yelling back at her, "What is it?" I looked for the light switch in the foyer downstairs, but couldn't find it. I'm not lying when I say I was groggy as hell. I walked down her little hallway towards her kitchen, find a light switch and flick it on. Bun, deși că ăsta se simțea și așa foarte ciudat, băi și fete, că abia de s-a trezit, știi ce zic, adică nu prea când gândea normal, știi, adică s-a trezit așa, a dormit rău de tot. Light in the kitchen lights up her little apartment, including her living room. The light starts off dim and needs time to brighten up, but I still saw that there was no one down there. Ok, s-a dus jos, a aprins luminile și n-a văzut pe nimeni. What? Not her, not her boyfriend. I went to her bedroom, but it was empty. S-a dus în dormitor, nu era nimeni acolo. What? I called her name really loudly one time. No one called back, but shortly after I yelled,
I heard something drop to the floor in my sister's bedroom, which I had just checked and it was empty. Oh my god, băi și fete. Bă, ăsta poate doar avea halucinații, că abia s-a trezit. Deși că, fraților, nu era nimeni. S-a uitat odată acasă, nu era nimeni. Și odată a mai țipat așa numele surorii lui și a auzit cum a picat ceva în dormitor. Dar el tocmai ce s-a dus în dormitor și a văzut că e gol. Adică cine a scăpat ceva în dormitor? I went back up the stairs like a little kid and went back to my bed to where my phone was. Bun, s-a căcat pe el de frică, s-a adus, a luat telefonul. I tried to call her a few times, but she didn't pick up. Mama, a sunat-o de câteva ori, dar n-a răspuns. I had myself locked in my room, wondering if I had just hallucinated all of that. Și că se gândea dacă doar a avut halucinații. Bă, da, gen, dacă era cineva care se ascundea, gen, de ce ar fi folosit, gen, de ce l-ar fi chemat pe ăsta jos, știi ce zic? Adică, eu cred, băi, și vede că a avut halucinații, că nu prea are sens ce s-a întâmplat. Adică l-a chemat pe ăla jos, deci persoana, zicem, dacă ar fi fost o persoană care a intrat la el în casă, l-a chemat jos și după s-a ascuns. Adică, bro, nu-l chem jos ca să, nu știu, să-i faci ceva, să-l jefuiești, nu știu, să-l bați. Adică, băi, adică nu zic că ăsta, dar, na, asta ar face un hoț. Tu ce faci? Vine ăla jos și tu te ascunzi. Eventually I fell asleep, and in the morning I woke up to text from my sister asking why I called her at 1 a.m. I asked her if she was home last night, and she told me no. She was currently staying at her boyfriend's house. Ok, băi, și fete, și gen, a sunat-o pe sora sa și de dimineață a văzut mesaje de la ea unde îi spunea că, băi, eu n-am fost acasă aseară. I went downstairs to her bedroom to see what may have fallen down on the floor, but there was not a single object on the floor that could have made that noise. Mamă, deci după s-a dus în dormitorul ei de dimineață să vadă ce a picat jos și n-a picat absolut nimic. I'm led to believe I hallucinated everything I heard. Poate a halucinat totul, bă, și eu cred la fel, s-ar putea. That's what I want to believe, because the alternative would be Doamne ajută, bă, ești de bun. I've never really hallucinated. Fraților, eu cred că a halucinat, cred. So how vividly I heard my sister's voice. Deci că a auzit-o prea așa, nu știu, bă, poate a avut un vis lucid, cine știe. Cine știe. Hai să vedem mai departe. Van, de la un băiat numit Ven. I was left home alone a lot as a kid, just due to the fact that my mom was single for a good chunk of my upbringing, and she worked as an RN on a crappy RN schedule, and my brother went away to college. Ok, deci este vorba despre un băiat care, cum îi spune, era foarte mult timp singur acasă, pentru că maica sa era single și frate s-a dus la facultate și rămânea foarte mult timp singur acasă când era copil. This was a night that my mom was working an overnight. It was a weekend night, so I had this girl Molly over who I was talking to. Ok, bun, deci era o dasă de weekend și a chemat o fată la el numită Molly. For a while. We watched a couple movies and whatnot, and eventually she had to go home because her parents don't like her out late. Ok, bun, deci că s-a uitat la câteva filme și după Molly asta a plecat acasă pentru că lui părinții ei că nu-i plăcea să stea destul de târziu afară. Bun, și acum a rămas singur. I continue to watch TV in my room and bed. My bedroom is upstairs next to the backyard, so when someone dragged one of the chairs on the deck outside, I heard it. I got up and looked out the window. Ok, bun. Deci ideea e că s-a uitat, gen, după ce a plecat aia, s-a uitat la televizor și după a auzit din curtea din spate ca și cum cineva a tras un scaun pe jos. And I saw someone sitting on one of the deck chairs down below. Oh my god, s-a uitat pe fereastră și era cineva care stătea pe un scaun. What? I called Molly's name thinking it was her. Și că a țipat Molly, credea că e Molly. After all, she'd only left under 10 minutes ago. Și că a plecat acum 10 minute. Bă, în 10 minute cred că sora mea putea să scape din curtea din spate. Whoever it was looked up at me, but it wasn't Molly. Mamă, deci că oricine ar fi fost s-a uitat la mine. Mamă, ăsta e și un host de la frate sau cine a fost de ăsta psihopat, ești nebun. Și fraților, adică mie mi se pare, scrieți la comentarii ce vi se pare mai horror. Să zicem dacă, Doamne ferește, sunteți într-o situație în care intră un host peste voi în casă. Bă, mi se pare mai horror să fie un host de la care nu aleargă după tine să te prindă și merge așa încet și se holbează la tine, știi? Adică mi se pare că are darea de criminal în serie, știi? Așa unul care fuge după tine, nu știu ce, vrea să te astupe, să spună ceva la gură, nu știu ce. Mai uman, dar așa un ăla care, uite ca ăsta, s-a pus pe scaun și se uita la el așa gen să-l sperie, bro. I immediately pulled away from the window to hide. That was not anybody I recognized. Acolo era o persoană pe care el nu o recunoștea. Not in the darkness, at least. I texted a few close friends in our group chat if it was one of them messing with me. The ones who answered all said no and asked what I was talking about.
O scris la niște prieteni de-ai lui, dacă ăștia sunt, a zis că nu noi suntem. I didn't really believe any of my friends would come to my house to mess with me like that anyway. Scared shitless, but still curious, I slowly walked back over to the window to look down again. Și că s-a mai uitat odată pe The fereastră. person was still sitting in the chair, looking Iară, persoana asta tot stătea pe scaun. Bă, cine-i psihopatul ăsta? up at my window. It was a he, that much was clear. And he Era un definitely bărbat. saw me. I hurried away from the window again to turn off the TV. I sat in my bed in a ball basically, with my arms wrapped around my knees. I waited in darkness for a while. I didn't even want to turn my phone screen on because I was scared he'd see the light. Bă, deci ăsta face o cică, bă, dar se vede, bă, era prost rău de tot. Deci l-a văzut pe ăsta și n-a sunat la poliție sau ceva de genul până acum, gen, adică a închis televizorul și s-a pus așa, s-a grumuit în dormitor, în patul lui era așa ca o bile, era căcat pe el de frică. Nici măcar n-am vrut să-și aprinde telefonul că era frică să nu vadă ăsta cumva lumina. I didn't even want to move because the window was opened and I feared that he'd hear any movement I made. I wanted him to assume I was just no longer in the bedroom. I waited enough time. It had to be a solid 5 minutes of just sitting there. I highly doubted that man outside could still be there. I finally mustered up the courage to get up and look out the window. Au trecut 5 minute, s-a mai uitat odată. I felt a little part of me die inside when I saw he was still down there. Bro, ăla încă era acolo 5 minute mai târziu. Bă, ce-i cu psihopatul ăsta? Looking up at my window. Instead of running away from the window again, I tried to be brave and said down to him, "What do you want?" Ce că și-a zis, mamă, uite, ce că i-a zis, ce vrei, mă? I then noticed his shoulders started to go up and down as if he were laughing really hard, but he didn't make any kind of audible laughing sounds at first. Mamă, și că ăla, fraților, părea că râde ce-mi făcea așa. Băi, ce cu psihopatul ăsta? Till I heard a slight whistling sound coming from him. It seemed like he was laughing so hard that he was wheezing. Ce că râdea, fraților. Bă, poftim. Bă, frații. I asked him to please go away. I-am zis să I walked plece. away from the window again. I went back to my bed. I was scared to call the police for some reason. Era frică să sune la poliție. I left my room and sat at the top of the stairway listening. The back door was being pushed. He was trying to get into the house. Mamă, încerca să intre în casă, fraților. Mamă, auzea, bă, ce-i în regulă cu psihopatul ăsta? Încerca să rupă ușa din spate. I ran back to my room to hide again. I was 14. I didn't know what else to do. Avea 14 ani, efectiv, nu era. Bă, fraților, la 14 ani sună la poliție, bro. Nu cred că trebuie să ai o vârstă să sună la poliție. Eventually, I heard the front door's door not being fiddled with, and the man trying to push the front door open as well. Mama, a încercat să intre și prin ușa din față. He gave up quickly, thank God. I closed my bedroom window and curtains. If our doors weren't locked, I could have been killed easily. Ce crede că ar fi murit dacă ușile n-ar fi fost I închise. was skinny and weak when I was 14, and definitely not a fighter. Ce că eram skinny și eram slab când eram mic. Da, că de parcă dacă erai mai grăsuț, 100% îl băteai pe criminalul în serie. Da, așa funcționează. Da, de-aia, frăților, ți-a fost frică, că erai slab. Nu că ăla probabil are o armă și te împușcă. Told her what happened, and her reaction was angry at me for not calling 911. Uite, maică se era nervos când a sunat la 112. Și eu sunt nervos, bro. De ce n-ai sunat la poliție, bro? And in hindsight, that was very stupid of me. One of the many things I did, or rather didn't do at a young age, that I question greatly. Bro, ce-i neregulă cu băiatul ăsta? De ce n-a sunat la poliție, fraților? E ceva neregulă cu el 100%. Story 3 de la Victor Foudy. Let's go. This was the story of how I almost died as a young kid. Opa, aproape a murit ăsta. Mamă, hai că sunt curios. And possibly the most intense night of my life. Ce că cea mai intensă noapte din viața lui. Way too much going on. We're a family of 5. I was 10 at the time. My older brother was 14, my little sister was 5. It was a Friday night. My brother was out with his friends causing trouble, clearly, because a dreaded phone call came to my parents. All I remember was I was in my room playing a Star Wars video game when I heard my mom start freaking out crying. I got really scared. Mamă, ce s-a to see întâmplat? what was wrong. Ok, băi, vedeți și că ăsta nu era singur acasă inițial, însă frate-su era pe afară și făcea prostii și după cineva i-a sunat pe părinții lui și maică s-a început să plângă, gen, o fi că a făcut ăla vreo prostie. My mom was on the phone with the hospital, calling to inform my parents that my brother had gotten hit by a car. Oh my god, a ta mașina peste frate-su. A fost sunat de la spital. Obviously, we were all shaken and really scared. My brother's leg was broken, but I don't know what else was said on the phone. Ok, deci că era tot ok, mai puțin că i s-a rupt piciorul.
All I know is my parents hurried to get their coats on and got my little sister from her room. Ok, bun, și părinții cu tot cu avea și o soră mai mică s-au dus la spital și el a rămas singur acasă, nu? If I was okay to stay home alone. I said yes, and they hurried out to the car and left. Bun, s-au dus, el a rămas singur I was acasă. really worried for my brother, but I really didn't want to go to the hospital and see him in any kind of bad condition. Deși că lui era frică să-l vadă pe frate său într-o condiție proastă. I don't think my parents wanted me or my sister to either, but they didn't want to leave my 5-year-old sister home without them. It's worth mentioning my brother recovered just fine, as his injury is no longer relevant to the story, other than it being the reason why I was left home alone on a Friday night. Before my dad left, he was trying to calm down my mom, telling her he was going to be okay. So seeing my dad like that made me feel better. I had a feeling my mom was just being overdramatic like any mom would be. I continued playing the Star Wars game for a couple more hours. Ok, asta se juca Star Wars, fraților. Nu prea era atât de îngrijorat pentru frate său, că credea că maica sa doar exagerează când e atât de I heard panicată. the front door open. Hopa, și a auzit ușa din față cum s-a deschis. I had my bedroom door closed. By this point, it was easily past midnight and past my bedtime. So I turned off the TV and PlayStation and crawled into my bed with my Game Boy. Ok, bun, deci ideea e că el a auzit cum s-a deschis ușa și după instant și-a închis PC-ul și s-a băgat că se juca pe PlayStation și s-a băgat la somn, că credea că au venit părinții lui și ce zic, să nu-l prindă. I tried listening to hear my parents' voices. Maybe hear if my brother was with them or Și că și voia să vadă dacă, a încercat să le asculte vocile, să vadă dacă a venit și frate său. hear what they were saying, but I didn't hear anything. Dar n-a auzit nimic, pentru că nu erau părinții lui, After a probabil. few minutes of not hearing them even come up the stairs, I had a feeling something was wrong. I went to my door and quietly opened it, then walked over to the ledge and banister that overlooked the Mamă, living room. ce faci, băi? Deci faci asta a ieșit din cameră, bă. The lights were off, but there were 3 tall people standing in my living room. Oh my god, erau 3 oameni înalți care stăteau în... Bro, My family. nu erau familia mea. Bro, au intrat 3 oameni peste ăsta. I was so petrified that I was frozen for a second. Ăsta nu știa ce să facă. I could quietly walk back into my room and shut the door as quietly as I could in my trepidation. Bun, s-a băgat înapoi în camera lui. But it wasn't quiet enough. And Aoleu, fraților, a încercat să fie cât mai silențios, dar nu s-a auzit. I knew it. They had to have heard the door click shut, even if just slightly. I hurried to my closet door, opened it quietly, stepped inside, then shut the door. I had myself sitting behind a bunch of the boxes and bags of clothes that were stuffed in my closet. I was actually pretty covered from view. Bun, deci ideea că după s-a băgat în dulap. Era micuț, deci putea să se bage în dulap și să se ascundă în spatele unor cutii. There was this short period that felt like forever that I was anticipating my bedroom door open, and it did. Mamă, s-a deschis ușa de la dormitorul lui. At that moment, I knew I was going to die. Și că era 100% sigur că urmează să moară. I heard footsteps walk into the room. I couldn't tell how many people. It may have been 1, it may have been 2. Era 1 sau 2 oameni. The footsteps moved to my bed. Then I heard my covers being played with. S-a uitat în, cum îi zice, sub pătura lui. Then silence. Then more footsteps towards the closet door. Oh my god, a venit la dulap și nu l-a văzut, nu? Then silence for a few seconds. And then the closet door opened. My heart was in my throat by this point. All I did was sit quietly and hold my breath. The door was open for a really long time. Mama, au deschis ușa pentru foarte mult timp. Didn't look up. I didn't move. It had to be a good 20 seconds of silence. 20 de secunde s-a uitat în dulap și nu l-a văzut. Bă, ce, uite, vedeți băi și fete, asta zic eu, că bă, oamenii ăștia care dau jafuri, bă, se vede că sunt proști, că da, faptul că au ajuns să dea un jaf, că mor de foame și trebuie să dea jafuri, arată faptul că sunt extrem de idioți, da, bă, uitați-vă, bă, eu fraierit un copil, bă, care s-a ascuns în dulap, adică, Doamne, iartă-mă. Before the door closed again. Footsteps walked away from the door, then out of the room. I finally looked up, and I just realized, from where I was crouched down behind the bags and boxes, I may have been visible to that person. It wasn't until probably an hour that I heard my parents return. I ran downstairs to them. Ok, a venit înapoi, au venit părinții lui și s-au dus left înapoi. ajar by the people who broke in, and they had stolen a number of valuables from our house. Ok, bun, și a fost un jaf pe bune, le-au furat astea. Bă, dar vă dați-vă ce prost ăla, It was a Doamne, night that iartă-mă. just went from bad to worse for our family. Mamă, dar ce noapte pentru familia asta, băi, vă dați seama, fraților, ești de bună. My parents were in such a rush when they left for the hospital that they apparently didn't even lock the door. A uitat să, da, a uitat face să, cum îi zice, să închidă ușa. I was lucky to have not been killed or kidnapped.
I look back now and really wonder if the person who opened the closet and just stood there for 20 seconds Și că saw me se gândește dacă l-au văzut sau nu. Eu nu cred că l-au văzut, fraților. there. Maybe he was just a guy that came to rob a house, not to kidnap or hurt a child. Da, poate era un băiat care vine doar să jefuiască o casă, nu să răpească un copil. Or maybe he just didn't see me. Sau poate nu m-a văzut. Eu zic că nu l-a văzut. Scrieți la comentarii voi băieți și vedeți, credeți că l-au văzut sau nu? Și aici s-a terminat astea. Dacă mai vreți să facem, scrieți la comentarii.